Ah! Wow! El e! Prietene, parcă e pe un afiș de la Wanted, știi, din westernuri cu Jackie Chan, era să zic. Știi că și Jackie Chan a jucat într-un western. Băi, și m-am uitat eu așa și zic, băi, frate, cu cine seamănă? Prima propunere este asta. Hai pe ecran. Ați văzut filmul Spor Sângeros? Adică ăla cu freză de băiat cu minte, cu cărare pe o parte, cu matricola pe umăr și de clasa a 12-a e Jean-Claude Van Damme când era tinerel. Ăsta-laltul era prietenul lui, cum ar veni, de la Kumite. Mai țineți minte aia? Chong Li. Așa. Nu seamănă, ia dă-l pe Lăzăroiu, ia dă-l pe Lăzăroiu în full, adică în full în sensul de plin. Și ia dă-l pe ăla acum. Băi, e de acolo. Și m-am gândit, zic, bă, Lăzăroiu a jucat în Bloodsport? O să vedem mai târziu. Bun, hai, mai departe. Nu, mai târziu. Hai să vedem. Mai departe, ce mai avem? Surprinde-mă, nu contează ce dai pe ecran, eu sunt pregătit pentru orice. Am muncit atâta ca să găsesc asemănări ale lui Lăzăroiu cu ființe. Bun, asta este o poză de-a mea din concediu. Nu știu dacă este relevantă. De fapt, da, seamănă. Băi, Lăzăroiu seamănă cu mine? Schimbă repede. Bă, deci Lăzăroiu ar putea să semene și cu Gigi Becali când era el mai tânăr. Când avea el mustață pe oală așa și părul creț ceva mai lung. Pe vremea aia era pretenar cu Gică Hagi. Ok, altă propunere ar fi... Wow! Ăsta este Brian May, de la formația Queen, desigur. Da, ăsta era talentat. Dar ce apucături avea ăsta? Și că nu știu dacă aveam ce apucături? Ăla era Michael. Cu Michael nu seamănă. În sfârșit, poate îmi dai tu detalii altă dată. Deci ăsta e Brian May. Ți se pare că seamănă? Așa, hai. Wow! Sunt bun sau ce? Sunt bun? Ăsta e Valderrama, tată. Ia, hai să-l vedem din nou pe Lăzăroiu. Dă-mi-l pe Lăzăroiu, te rog eu frumos. Că mie mi se pare că avem... Da, tată, se califică. Ia, dă-l pe Valderrama. Da, tată, e 1-1. Dă-l din nou pe ăsta. Mamă. Tu crezi că o ține pe picior? Cât ține pe picior ăsta Lăzăroiu? Joacă și el diri-diri? Da, în fiecare zi pe banii contribuabililor. Bun, hai, mai departe, altă propunere. Ce mai avem? Yo! Say you, say me. Ăsta este Lionel Richie. Probabil mulți dintre voi sunteți mult prea tineri. El era un cântăcios de succes pe vremea când chiar și eu eram tânăr. Lionel Richie, ia dă-l pe Lăzăroiu. Da, tată, 1-1. E din film. E din film? Mai departe, să vedem altul. Ce propunere mai avem? Yo! Frățioare, cum să semene Lăzăroiu cu Rambo, tată? Cum, chiar cu Rambo? Rambo, în primul și în primul rând, era plătit de guvernul american să facă nasoale până în Vietnam, care era tot un fel de România. Wow! Asta e Rihanna! Rihanna care cânta cu Madonna. Seamănă. Dar ea are mustață mai mică. Plus că ea e grasă, el e slab acum. Ea e cât Putina. Ați văzut-o? Putina neînsemnând partenera lui Putin, să nu înțelegeți. Putina însă chiar acel recipient unde se ține brânza. Ăsta cine-i, frate? E Rud Gullit? Da, tată. Seamănă. Pe bune dacă nu, Da, dar asta însemna că Băsescu e un fel de Van Basten, ceea ce totuși ar vrea el. Ia. Hai din nou cu Rud Gullit. Seamănă. Seamănă, mă, sau nu? Ziceți și voi, că vă uitați ca curca în lemne. Seamănă. Bun. Frățioare, Jesus? E Sandokan. Doamne, mă speriasem. Deci, asta le mai trebuia o blasfemie. Ăsta e Sandokan, tigrul Malaeziei. Voi, toți ăștia din studio, sunteți deprimat de tineri. N-ați văzut Sandokan, tigrul Malaeziei, nu? Pe vremea noastră erau 3 filme mari și late. Sora 13, Locotenentul Bulit și Sandokan, titlul... Așa. Și acum vă rog să vă pregătiți din nou Lăzăroiu. Atențiune, atențiune. Urmează propunerea serii. Doamnelor și domnilor! Savoi! Nu știu cum îl cheamă. Zi repede. Domnișoară, păsări peste câmpuri zboară. Cum era aia? Prietene, deci lui Lăzăroiu îi lipsește bandajul de pe cap. Eu îl recomand, având în vedere delirul pe care îl traversează zilnic,
din când în când un bandaj pe cap pe care să-ți atârni, eu știu, eventualele perfuzii. Poate face minuni. Și propunere șoc, ultima sau... Tina Turner. Seamănă asta cu Tina Turner, frate? Golden Night. Seamănă, frate. Se califică și la Tina Turner. Și acum propunere șoc! E o oaie. Am găsit și o oaie. Care... Dar e oaie? De ce are botul roșu oaia? Dacă n-avea botul roșu, e dată cu ruj? Am găsit o oaie. Nu e eu. Cum să fie oaia lui Băse? Dar are Băse oi? Nu-i prietene. Este oaia lui Becali. Că tot l-am invocat ceva mai devreme pe Becali. Deci asta trebuie să fie oaie de-a lui Becali. Ia dă-l din nou pe Lăzăroiu. Ia dă din nou oaia. Laie bucălaie. Cum era aia? Cum era în Miorița, nu? Pe pauză, dumneavoastră puteți vota, cetățeni, cu cine seamănă Lăzăroiu cel mai bine. Nu te grăbi. Deci, dumneavoastră puteți vota prin corespondență să termine emisiunea. Dacă votați prin corespondență, știți că acum înțeleg că se poate. S-a aprobat tacit, prin acord tacit, că se poate vota. Și prin corespondență, votați prin telepatie. Eu am vorbit cu Aliodor Manolea. La dracu, nu mi-ai dat cravata violet. Cu flacăra violet. În sfârșit, mă voi uita la culoarea violet. Sunt în legătură telepatică, telescopică, abstractă și telepatică, desigur, cu Aliodor Manolea, care mă va ajuta să recepționez voturile dumneavoastră la întrebarea cu cine seamănă cel mai bine Lăzăroiu. Vom centraliza toate voturile, sper că nu ne bănuiți de vreo fraudă sau ceva, totul va fi corect, totul va fi transparent, vom face un exit pool, cum zicea la un moment dat domnul Traian Băsescu, Freud ar putea să și comenteze, dacă ar mai trăi, dar îl lasă rece în acest moment. Luăm o pauză, centralizăm voturile telepatice și vom concluziona după pauză.